Vai, ce cald este afară! Trebuie să stăm în casă. Voi cum vă răcoriți, cum vă jucați? Eu să aleg un joc cu bilet. Urmăriți-mă! Avem indicii de diferite mărimi. Haideți la joacă! Vă trebuie să primiți cu această găletușă. Pentru mai multe aventuri, dați like, abonați-vă și apăsați pe clopoțel.